Bine v-am găsit la un episod, deci primul episod de Minecraft Pocket Edition. Da, deci eu însă Andrei, numai că în joc mă numesc că Red Andrei. Deci, astăzi mă voi juca cu fratele meu, ne vom juca cu fratele meu Minecraft Pocket Edition, mă, nu da mine, mă. Și sper să vă placă episodul. Am puțin așa emoții. Sper să vă placă episodul. Știu că o să mă vadă o întreagă lume. Dar dacă nu, poate bine, dar. Deși sper să vă placă episodul. Dacă vreți, lăsați comentariul. Exact, lăsați un comentariu, un like, vă rog, și dacă chiar nu v-a plăcut, e bine și așa. Numai, na. O să facem o serie, probabil de vreo 28-30 de episoade. O să fac o serie, poate cu fratele meu Casian, Scolin, și poate și fără fratele meu, da? Deci primul episod va fi de 10 minute, de 5 minute, pardon, de 5 minute. Da? Și cam atât, ok? Bun, hai să începem. Mă, Casian, poți face trade, mă? Da, habar n-am avut. Păi, și șmechere versiunea nouă. Păi, da, am să fac un episod separat, deci am să fac un episod separat, nu știu, poate tot astăzi, poate mâine, cum să vă instalați Minecraft Pocket Edition, adică e ușor. Dar bine că vii tu și eu de tot, că țăran. Bă! Bă! Spune-te ce ai vor să faci eu. Așa, niște sepliuri. Ok. Pâine, un cartof, niște semințe. Unde iau eu ce-am prins aici. Da, de ce ți-ne alege? Nu știu bine ce cer țăranii ăștia, mă. Țigan! Bine-te în cap. Deci ăștia-s bucătari, bucătarii, nu? Leather worker, leather worker. Ăsta e clericul. Clericul. Ăsta e weapon smith. Bun, eu bă. Stai-mă. Am uitat, ia să sparg. Vine și pune la acolo, vezi? Vine. Ăsta e weapon smith. Dă 22 de pentru mineral. Pentru un iron. Ui cum se uită, apare un emerald. Deci dacă te uiți, apare un emerald, știi deasupra lui. Ia, închide inventar. Uite, dispărut, uite ea. Îl vezi? Îl vezi, uite deasupra lui. Bun, hai să ne alegem la casă că am de 3 minute deja. Ia să ia, eu o să stau în pierărie, în pierărie. Deci să vă cum Deci decidem bucata asta de lemn. Deci, chestul pun asta și bun, perfect. Și am un turnăcop. Știți voi că poate unii știți de Minecraft Pocket Edition, eu sincer să fiu v-am știut de mai mult timp, m-am mai jucat Minecraft Pocket Edition și Minecraft și na, numai ăsta nu mi-a făcut temele încă, dar le face, vedem. Bun, imediat trebuie să opresc, să continui și ăsta, bun, deci cam atât pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Scuze că filmez numai 5 minute. Sau stați un pic. Dacă nu postez cu Viva Video. Stai că ăsta pot să fac acum.
Da, probabil pe calculator, nu știu cum mai face pe calculator să fiu la curent cu voi. Dar cred că voi face rost de un facecam, numai că eu acum, da, e cam rușine să mă arăt tuturor, dar, da. Bun. Voi pune pauză până voi strânge niște lemne să construiesc o casă, că nu cred că ar trebui să mi fac un fier și strâng și mâncare. Deci pun pauză după ce strâng mâncare și tai lemne. Da? Ne revedem în după câteva minute. Bun, m-am reîntors. E țiganul. Țiganul! Bun. Bă, închide ușa pe tine. Trage înapoi. Cred că te închide. Și, da. Eu ți-am zis. Pus după el să mor. Da, că să-ți dau TP. Numai să fac ceva. Bun. Să nu-mi itemele. Pui. Către... Opa. Stai că deja văd satul. Văd. Satul, bă. Făcut. Da, și te așteaptă la... Mai trage, să ce să fii mort. Păi din armura care a avut nimic n-a vrăpat. Da, să mai... Nici nu vreau să fac. Păi stai înăuntru, mă! Dar poți să mă de atâta verifica că am ce ești tu, Ionel? Mă verifici atâta. Nu, ca ceva să fac expert. Păi... Las că să facem și din aia. Ia mă, creeper-ul ăla de care zice ea. Nu mă, leave dead. Dacă eu am un checkpoint-ul. Deci... Un aici. Un aici. Și să văd aici. What the fuck? Un zombie cu o pată de Deci fier. este tăiat. O, bă, nu veniți așa că ne simțiți pe Și mine. asta Bă, pot a să murit și ăla, ia și perfect. E interesant. mi se gata. Am mai nevoie și de un pas. Să-i pot să Oh, spun. bă, că m-a făcut. Oh, shit. Deci trebuie să spun. Hai să vedem ce e la Da, aici de să zicem să dormim în casa asta e a noastră, e ca să nu mai trebuie să petrecem. Ești bine. Oh, s-a deviat. E țigan. Ia te în cură. Uite-te în cură. Spune, baci. Aia, așa. Ia mă. Vine încă. Ia, uite să zic două din asta și... Că vezi că eu am strâns două. Eu ia cartofi. Bun. Ia niște lemne. Pune o pizza. Să dai la pizza, doamne. Păi... Doamne, iartă-mă. Stai în aer. Da, ia. E posibil. Și ce că e aici? Bă, pune-te iară. Să vedem dacă asta pune apa micro. Păcat. Să facem niște sfări. Bun, hai să jucăm ceva. Ce faci? De ce strici? Kabum. Hai, acum, kabum. Kabum. Stai. De ce vrei să faci, mă? Kabum. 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 Aruncă-te, mă.
Taci, nu mai fac acum atâta. S-a trecut finally. Am câte 3. Care dat? Gata. Nu, aici dorm eu. Sau dacă vrei pot să dormi tu, eu dorm eu. N-am unul să văd. Unde e Luna? Unde e Luna? Mai am puțin stricat în noaptea. Mai puțin stricat în noaptea. Vezi, cine care merge la mine? Tu sau eu? Sau merg mai întâi? Da, bine că faci fix în casă, sap. Bine, Dora. Păi nu putea și el să aștepte mai un pic. Block Strike, nu știu dacă Block Strike o să mai postez, eu. Vreau să pun ce lemn. O să mai postez și Block Strike poate. Țigan afară! Țigan, uite! Uite cum stă țiganul! Ieși. Păi logic, că nu vezi cum se ascunde. Nu vezi cum. Și lui teamă de noi. Cred. Și s-a dus bun. Uite aici. Ce aici, bă? Doar o popuie. Andrei! Treci aici că ți-a făcut o sabie de piatră! Stai maci! Vino, țigan! Da, mi-am luat-o. Ia, bă, Andrei, dar tu nu vezi cum sunt doi! Vine dimineața! Nu departe, bă! Băi, nu! Stă cam bine. Ia, mă! Uite, pare. Hai, chiptil. Da. Sneaky. Avem gunpowder. Ia, astea două ore de simțite. Oi. Oi, Lana. Da, astea vreau. De ele tu vorbeai cu oile tale din vis. Din visul Ia tău. un schelet pe acoperiș. What? Unde? Uite aici de stau. Ia, mă. Bă, să tragi cu asta, mă. Gata, nu mă vede. A murit. Amen. Avem niște oastre. Vă zic eu, prieten bun, românilor. Niciodată dacă vă jucați cu un player să nu vă faceți un câine. Pentru că câinele vă atacă prietenul. Exact, e posibil ca lupul pe care îl faceți, deci e posibil ca lupul pe care îl faceți să atace prietenul vostru, înțelegeți? Deci asta cu rămâne acasă noastră. Au fost țigani și mi-au furat.